Bazaar of Suceava is an emblematic place in the city, with a rich history and significant cultural and economic importance for the local community. This bazaar is a place where local and foreign products find a place for sale and promotion. Founded in 1993, the Bazaar of Suceava was an important commercial center for the city and the region, and now nationally. The bazaar continued to develop, began a process of modernization and expansion, and local and foreign traders started to bring products from all over Europe. Today, the Suceava Bazaar continues to be an important commercial center in the city, attracting both locals and tourists. It has over 3,000 stalls, which sells all kinds of things. Here you can find traditional products, such as traditional dress and handicraft products, ceramic objects, wood carvings, clothes, beddings, leather goods, ornaments, carpets, household items, and so many other things we will show you soon. The market opens at 6 a.m. and the hustle and bustle continues all day. And there's a tip. You must keep an eye out for the lady with the bagel, already a legend, because you can be sure that the shopping spree will make you hungry. Bună ziua! De cât timp comercializați produse în bazar? Bună ziua! De aproximativ 13 ani, încă din perioada facultății. Și de unde aduceți produsele acestea pe care le vindeți? Avem produse românești, aduse de aici, de la noi din țară, cât și produse aduse din afară. Am înțeles. De ce ar trebui oamenii să cumpere de la dumneavoastră? Datorită varietății mărfii, prețurilor foarte bune și, exact cum ziceam, a diversității. Da, într-adevăr, am văzut că aveți aici foarte multe modele variate expuse. Foarte, foarte multe. Mai sunt și sus care nu sunt expuse. Într-adevăr. Aici, la vedere. Cum a influențat inflația vânzările? Vă dați seama, ca peste tot, toate s-au scumpit. Absolut toate s-au scumpit. Exact, a afectat și pe noi, cum a afectat pe toată lumea. Aveți clienți locali sau vin și din alte zone să achiziționeze de la dumneavoastră? Da, avem clienți locali, dar am și clienți care vin din țară, special pentru a achiziționa costume de la noi, datorită prețului, repet. Am înțeles. Ce părere aveți despre faptul că mall-ul este atât de aproape de bazar? Aduce acesta o concurență? Vă dați seama, orice magazin care are produse identice poate fi considerat ca o concurență, nu? Da. Dar e ok. Bun, vă mulțumim frumos! Bună ziua! De unde sunteți și de ce ați ales să veniți astăzi la bazar? Bună ziua! Sunt student aici în Suceava și am venit la bazar astăzi pentru că se apropie sărbătorile de Paști și am nevoie de niște cumpărături. Am înțeles. Ce anume căutați astăzi? Niște articole vestimentare am nevoie, pentru că, nu știu, aici întotdeauna găsesc ceea ce îmi place și de ce am nevoie cel mai bine. Ok. Ce părere aveți de vânzătorii de aici? Sunt foarte calzi, deschiși, fiecare își vrea să-și vândă produsul său și astfel se comportă foarte bine cu cumpărătorii și le oferă de ce au nevoie și da. Ați întâmpinat vreodată vreo experiență neplăcută, poate aici? Nu am avut. Chiar dacă au fost momente când a trebuit să, nu știu, să schimb un produs că nu mi-a mers mărimea sau nu știu, întotdeauna oamenii au înțeles, mi-au schimbat, dacă, da. Cum vi se par prețurile? Sunt foarte accesibile, pot să spun, de-aia și prefer să vin de multe ori ca student, sunt foarte convenabile pentru mine. În regulă, vă mulțumesc. Credeți că lipsește ceva din bazar? Nu știu, eu nu prea multe ori fac cumpărătorici în bazar, de ce am nevoie găsesc, cam întotdeauna. Le recomandați poate și altora să vină să facă cumpărături din bazar? Da, de ce nu? Pentru că aici se importă haine și din mai multe țări, sunt de diferite calități și da, pot să vin și de aici să fac cumpărături. În regulă, vă mulțumesc! Bună ziua! De unde sunteți și de ce ați ales să veniți astăzi aici la bazar? Sunt din comuna Valea Moldovei, din județul Suceava și am venit pentru că îmi caut o rochiță, sincer. Ok, am înțeles. Ce părere aveți de vânzătorii de aici? Sunt foarte ok, foarte voioși, bine dispuși, mereu.
gata să te ajute. Ok. Ați întâmpinat poate vreodată vreo experiență neplăcută aici? Nu, niciodată, în afara frigului, nu. Afară. Ok, în regulă. Le recomandați poate și altor oameni să vină să facă cumpărături aici? Da, le recomand, le recomand. Cum vi se par prețurile? Sunt prețuri foarte ok, foarte accesibile, chiar sunt produse pe care le găsesc și în magazine mult mai, nu știu, de exemplu, mall. Am găsit niște rochii pe care le-am văzut și aici și erau expuse mall într-un magazin. Și prețurile, desigur, diferă, sunt prețuri de la cer până la pământ, e diferența foarte mare. Deci preferați să faceți cumpărături de aici? Nu mereu, dar când sunt în grabă și am nevoie de ceva urgent, da. Am înțeles. Credeți că lipsește ceva din bazar? Vă dați seama că depinde ce caută fiecare. Da, dar în mare parte găsiți cam din toate domeniile produse, deci e ok. Am înțeles, vă mulțumesc. Plăcere! Bună ziua! Bună ziua! De cât timp sunteți aici în bazar, vindeți? Aproximativ 25 de ani. Ok, sunteți din zona? Da, din Suceava. Nu? Ok. Este o afacere de familie sau dumneavoastră ați început? Afaceri de familie. Am înțeles, deci este de mult, se comercializează. V-a afectat inflația? Da. Ca și în orice activitate de comerț, normal. Ok. Cumpărătorii cum sunt? Cum să fie? Unii sunt, știu eu, Se negociază mult? unii da, unii nu, depinde de clienții mai vechi, mai puțin, clienții care nu sunt de fapt clienți, sunt clienți pentru faptul că vin acum să cumpere, dar nu sunt clienți mai vechi, depinde de Depinde de clienți. Depinde de clienți. Vă afectează Carrefour-ul, Mall-ul, sunteți afectat? De faptul că sunt destul de aproape de bazar? Mă repet, în activitatea de comerț, așa stau lucrurile, adică partea bună de concurență vine și cu celelalte părți, că pe orice comerciant, dacă este corect să răspundă, spune că da, că pentru că fiind concurența mai mare, atunci și activitatea sau și prețurile sunt în funcție de, sau în economia de piață, prețul este raportul între cerere și ofertă și atunci oferta fiind mai mare, normal că... Vin din multe zone clienți aici? Au fost vremuri când veneau din toată țara, dar acum mai puțin. Am înțeles, vă mulțumim frumos. O zi bună! Mulțumim la fel! Overall, the Suceava Bazaar is a lively and exciting marketplace that offers a unique shopping experience for local and tourists alike. Whether you're in the market for fresh produce, unique souvenirs, or everyday essentials, you're sure to find something that catches your eye at the bazaar. You can reach the bazaar either by bus or by train, being quite accessible for people from all regions.